Să folosești pecetea unei rude sau a voivodului precedent pe câteva acte de cancelare la începutul domniei, și rar, se mai întâlnește și la alți domnitori români. Dar ca un voievod să folosească exclusiv peceta unui alt domnitor spre autentificarea actelor sale de-a lungul întregii domnii, este un caz cu totul unic, neobservat până acum de istorici. Și mai ciudat este faptul că peceta lui Mihnea cel Rău, căci despre el este vorba, nu e nici a tatălui său Vlad Țepeș și nici a vreunei alte rude. Vreo moștenire neștiută de familie, ori vreun fals al lui Mihnea. Și ce l-a apucat până la urmă să folosească peste tot o pecete pe care nu se afla numele său? De ce a fost singurul care a făcut-o în toată istoria românilor? Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și fac parte din echipa internațională de cercetare Corpus Draculianum. Înainte de a-i da drumul, am o mare rugăminte, dar și o atenționare. Mai întâi, vă rugăm să distribuiți producțiile noastre pe paginile dumneavoastră de Facebook, de Instagram, Twitter, etc. Și mare atenție la escroci. Au apărut deja persoane întreprinzătoare care strâng bani în numele nostru. Nu donați decât la adresa noastră oficială, la linkul de mai jos și numai aici, pe acest canal și pe pagina oficială a proiectului. Dacă nu sunteți siguri, scrieți-ne înainte de a dona. Măria sa Vlad deja își ascute țepele în întâmpinarea celor ce abuzează de ceata lui. Episodul de astăzi reprezintă versiunea românească simplificată și destinată deci publicului larg a comunicării pe care am susținut-o la cel de-al 19-lea Congres de Heraldică și Genealogie, care a avut loc la Iași în mai 2023. Versiunea engleză și ceva mai academică o puteți asculta pe canalul nostru în limba engleză. Sfragistica este o disciplină auxiliară a istoriei care se ocupă cu studiul peceților și al amprentelor acestora, lăsate în ceara aplicată pe documentele oficiale de cancelare. Rolul acestora era de autentificare a documentelor. Pentru noi, istoricii, aceste amprente sigilare sunt unul dintre criteriile după care stabilim dacă un document este autentic ori nu. Mai multe despre critica documentelor într-un episod viitor. Din Evul Mediu românesc, care se termină pe la 1550, așa cum v-am explicat deja aici, nu ni s-au păstrat peceți, ci numai amprentele acestora. Majoritatea sunt aplicate direct pe hârtie la sfârșitul textului documentului sub monograma domnească sau pe dosul documentului în cazul scrisorilor închise și sunt timbrate. Timbrul avea rolul de a proteja amprenta sigilară și era așezat peste ceara topită, înainte ca aceasta să fie presată cu pecetea. Existau două tipuri de sigilii. Cel mare, de vreo 11 cm, care se atârna de documente cu un șnur bicolor, și cel mic, de vreo 3 cm, ceva mai frecvent folosit, așa cum am spus, și aplicat de obicei direct pe hârtie. Primul era confecționat din metal prețios și folosit doar pe documentele solemne de maximă importanță, adică pe hrisoavele din pergamente, fiind obținut din piele de animal foarte tânăr și câteodată chiar de fetus. Pergamentul era mult mai scump decât hârtia și considerat foarte nobil. Pergamentul s-a folosit de altfel pe acte de acest gen până în secolul XIX și asta nu numai pe la noi. Proiectul Corpus Draculianum a scos la suprafață în acest volum o mare ciudățenie a sfragisticii românești medievale. Absolut toate amprentele sigilare de pe documentele lui Mihnea cel Rău, 1508-1509, poartă legenda slavonă Io Vlad voivod, milostiv Bojiu, gospodinii zemlii Ungrovia-Hiscoi. Și nu, cum era uzual, una care cuprindea numele emitentului. De la Mihnea au supraviețuit până astăzi
9 documente interne și 12 externe, majoritatea scrisori către brașoveni și sibieni. Dintre acestea, 10 poartă amprente sigilare lizibile, iar 2 doar parțial lizibile. Cu o singură excepție, anume Hrisovul din 7 septembrie 1508, toate amprentele sigilare sunt aplicate și timbrate. În mod la fel de surprinzător, doar această pecete atârnată, păstrată, indică identitatea reală a emitentului. Io Mihnea voivod, sin Vlada Velicago voivodii. Așadar, Mihnea și-a inscripționat numele, dar și filiația, doar pe pecetea sa cea mare. Designul peceții mici, discutat aici, este tradițional valah, numit de specialiști Nova Plantatio. Stilul este specific însă sfârșitului secolului al XV-lea, respectiv începutul secolului următor. În centru se află cuplul voievodal, separat de un arbust și flancat de ornamente florale. De jur împrejur, între două cercuri continue, se află legenda care cuprinde numele emitentului, titlul de domnitor asupra țării unglovahe, precum și sancționarea divină a acestuia. Stoica Nicolaescu, primul editor al acestei amprente sigilare, a arătat către Vlad Țepeș. La rândul său, Ioan Bogdan citea clar Vlad, adăugând însă că această pecete nu a aparținut nici lui Vlad Țepeș și nici lui Vlad Călugăr, fratele vitreg și adversar al acestuia. Interpretarea lui Nicolaescu a fost preluată de Emir Vârtosu, care a mai adăugat și alte exemple de folosire a peceților de către fii și alți urmași la tron. Astfel, Radu al II-lea Praznaglava a autentificat un Hristov în 1421 cu peceta lui Mircea cel Bătrân, mort în 1418, iar Vlad cel Tânăr a procedat la fel în 1511 cu peceta lui Radu cel Mare, mort în 1508. Paul Cernovodeanu a atribuit această pecete neconvingător însă lui Vlad Călugărul. Lungimea legendei și titulatura deținătorului sugerează într-adevăr domnia lui Vlad Țepeș, dar stilul este foarte apropiat de tipul 2 de pecete al lui Vlad Călugărul. Cu toate acestea, pecetea în cauză nu corespunde cu niciuna dintre ampretele sigilare cunoscute de la Vlad Țepeș și nici de la Vlad Călugărul. Dacă pecetea de față ar fi aparținut inițial lui Vlad Călugărul, mort în 1495, atunci rămâne neclar cum ar fi putut ajunge aceasta la Mihnea, care ar fi folosit-o 13 ani mai târziu, după destul de lungă domnie pentru acele vremuri instabile, a lui Radu cel Mare, 1495-1508. De ce n-au ajuns la cel din urmă, care era chiar fiul lui Vlad Călugărul? Se obișnuia ca în timpul sau după preluarea puterii, bunurile rivalilor să fie jefuite de norocosul zilei. Pecețile voivozilor rivali erau chiar distruse de multe ori. Vlad Călugărul și nepotul său Mihnea nu au fost cu adevărat mari adversari, însă Vlad Țepeș se afla fără nicio discuție într-o astfel de situație cu fratele său vitreg. Folosirea peceții unchiului său, deci a unui simbol de putere a dușmanului tatălui său, nu l-ar fi putut ajuta prea mult să se legitimeze, așa cum vom vedea în continuare. Pe de altă parte, nu era tocmai neobișnuit ca pecețile și alte bunuri purtătoare ale simbolisticii puterii și domniei să rămână spre moștenire și să fie folosite de către fiul posesorului inițial. Asta cu atât mai mult la începutul domniei, când referirea la tată era esențială politic pentru dovedirea osului domnesc, adică a filiației. Este deci evident că Mihnea a fost pus în fața unei situații politice extreme. Situații extreme au trăit însă și tatăl său, Vlad Țepeș, asediat de o mulțime de rivali la tron, dar și ceilalți voivozi valahi contemporani cu Mihnea. Și totuși aceștia nu au recurs la soluții măcar comparabile cu cea a lui Mihnea. Mai mult decât atât, nici nu se cunosc exemple de peceți înstrăinate în epoca lui Vlad Țepeș. Doar un singur exemplu izolat în timpul rivalului și urmașului său la tron, Vlad cel Tânăr. De ce a fost Mihnea altfel? Ca să înțelegem mai bine situația lui Mihnea, să parcurgem câteva repere cronologice. După moartea lui Vlad Țepeș, Mihnea
fuge în anii 1480 din Istanbul în sudul Transilvaniei. De aici încearcă vremelnic, între 1495 și 1498, să dobândească tronul Valahiei de la vărul său primar, Radu cel Mare. Mai fiind și concurat de Vlad, fratele său mai tânăr, dar legitim, Mihnea schimbă cărțile cu cea otomană. Probabil pe la sfârșitul lui mai 1508, acesta intră în țară cu ajutorul acângilor otomani. Pe 6 iunie, emite din Pitești primul său document intern păstrat. După nici jumătate de an de la luarea tronului, Mihnea intră în conflict cu puternicii boieri craiovești, care reușesc să se refugieze la sudul Nănării, continuând să uneltească la otomani împotriva sa. Urmează o represiune violentă împotriva celorlalți boieri adversi, fapte care probabil i-au și asigurat pe vecie porecla de cel rău. Sub presiunea fratelui mai mic al lui Radu cel Mare, Vlad cel Tânăr, confirmat de otomani, dar și de craiovești, în octombrie 1509, Mihnea cedează domnia fiului său, Mircea. De la acesta ni s-au păstrat 3 documente autentificate regulat cu propria pecete mică. Spre sfârșitul lui ianuarie 1510, Vlad cel Tânăr și susținătorii săi boierii craiovești intră în țară cu ajutor otoman și înfrâng rapid în luptă pe Mihnea și pe Mircea. Fugarul Mihnea ajunge pe 9 februarie în Brașov și apoi în Sibiu, unde se stabilește oficial cu soția sa, doamna Voica. Și de la aceasta ni s-au păstrat scrisori autentificate cu pecetea proprie. Tot la Sibiu se aflau însă și dușmanii săi, pretendentul Danciul, fiul lui Basarab cel tânăr Țepeluș, și nobilul sârb Dimitrie Iacșici, a cărui soră fusese necinstită de Mihnea și al cărui ginere, Pârvu, nepotul de soră al lui Radu cel Mare, fusese omorât de același Mihnea cel rău. Precum vedeți, Mihnea nu prea era ușă de biserică catolică, fiindcă era catolic. Profitând de absența din oraș a fiului său Mircea și a oamenilor acestuia, acești dușmani l-au asasinat pe 12 martie 1510 la ieșirea de la slujba din biserica cea mare catolică a orașului. Piatra sa de mormânt o puteți vedea în această biserică și în ziua de astăzi. Toate cele spuse până acum indică 2 posibile situații. Fie o legătură mai specială între tată și fiu, fie un deficit de legitimare semnificativ resimțit de Mihnea. Acesta provenea dintr-o relație de concubinaj a tatălui său și concura între alții și cu un frate mai tânăr, dar legitim, cum am spus, provenit din prima căsătorie a lui Vlad Țepeș cu o rudă a regelui maghiar, Matea Corvin. Despre relațiile amoroase ale lui Vlad, aici. Autorul poveștilor rusești îl numește pe Mihnea al 3-lea fiu, deși acesta fusese născut destul de probabil înaintea celorlalți. Acest detaliu sugerează un oarecare deficit în fața fraților săi, rezultați din legături legitime. Celălalt concurent major la tron era fratele lui Radu cel Mare, care avusese o destul de lungă și stabilă domnie pentru acele vremuri. Radu rămăsese cu o amintire foarte pozitivă și decesase cu puțin timp în urmă. Aceste argumente erau suficient de puternice cât să creeze un ascendent de imagine fratelui său mai mic, Vlad cel Tânăr. În afara celor 2 situații pe care le-am menționat, nu există niciun alt motiv practic pentru Mihnea de a recurge consecvent la această neobișnuită soluție sfragistică. Iată și de ce. Timp avusese destul. După 30 de ani de la moartea tatălui său Vlad Țepeș, precum și timp de 1 an și jumătate după luarea tronului, Mihnea ar fi avut, fără îndoială, timp suficient să-și comande propria pecete mică. Doar o făcuse fără probleme și în cazul peceții celei mari, care era mult mai complexă și mai scumpă. La fel de nefondată este și ideea că după mulți ani ca pretendent și apoi ca voievod, Mihnea nu ar fi putut găsi resursele financiare sau ar fi amânat confecționarea unui atât de esențial simbol de putere. Ceilalți membri ai familiei, cum au reușit să găsească și timpul și banii? Mircea, fiul său, și Voica, soția sa, și-au autentificat documentele cu peceți
personalizate, așa cum se obișnuia. Nici modul cum au supraviețuit documentele medievale nu poate susține o selecție tendențioasă a acestora. Avem totuși un eșantion destul de divers de documente, nu puține pentru o scurtă domnie ca aceasta, distribuite de-a lungul întregii domnii, nu doar clustere dintr-o anumită lună, ori cu un destinator comun. Cu privire la originea acestei peceți, două explicații sunt plauzibile. 1. Aceasta ar reprezenta un al patrulea tip de pecete utilizat în cancelarea lui Vlad Țepeș, tip necunoscut până acum. Cum însă amprenta acestei peceți nu ne-a rămas pe niciunul dintre documentele lui Vlad, singura legătură mai viabilă poate fi făcută cu cea de-a treia sa domnie. Am putea deci presupune că Vlad ar fi comandat-o prin octombrie-noiembrie 1476, însă, din pricina timpului scurt, nu ar mai fi putut-o folosi, ori ar fi folosit-o pe prea puține documente, ca măcar unul să poată supraviețui până astăzi. După moartea prematură a titularului, pecetea ar fi rămas timp de 3 decenii în posesia familiei, fiind moștenită de Mihnea. Această ipoteză ar putea fi susținută de titulatura domnitorului, Vlad Țepeș fiind ultimul voievod care a folosit-o în această formă extinsă. 2. Cea de-a doua posibilitate ar fi a unui fals executat la comanda lui Mihnea, fie pe timpul când era pretendent, fie la începutul domniei. Pentru această teză pledează stilul peceții, care este identic cu cel al lui Vlad Călugărul, dar și cu cel al lui Mircea, fiul lui Mihnea. O a treia explicație rămâne prea puțin plauzibilă. Pecetea ar putea proveni de la Vlad, fratele lui Mihnea, cu care concurase pentru tronul Valahiei în 1495. Fiindcă Vlad se mutase ulterior în Transilvania, unde avea să întemeieze familia Dracula din Sintești, înnobilată în 1535, și mai avea și moștenitori, nu reiese în mod plauzibil pe ce cale și de ce ar fi ajuns această pecetă la adversarul său, Mihnea. Ca să ajungi domn al Valahiei, regula era simplă, dar clară. Trebuia să ai os, adică sânge domnesc, iar tot neamul tău să fi fost domn. Trebuia deci ca tatăl să fi domnit în Valahia, tatăl acestuia la fel și așa mai departe. Indiferent cine a comandat această pecete sau cum a parvenit ea lui Mihnea, un lucru este clar. Mihnea a instrumentalizat-o ca și componentă esențială a legitimării sale la tronul Valahiei. Dar de ce o astfel de soluție extremă, care nu a mai fost practicată și de alții? Păi, precum știm, circumstanțele extreme necesită soluții extreme. Să analizăm, deci, aceste circumstanțe. Precum am văzut, Mihnea s-a zbătut timp de 3 decenii să capete susținere. Nu a găsit-o în Transilvania și la regii maghiari și a încercat soluția otomană. Aceasta, din urmă, nu a funcționat decât parțial, fiindcă era doar una locală, cu care nici măcar nu avea legături directe. Mihnea depindea de intermedierea boierilor craiovești, care aveau rude peste Dunăre, sau cel puțin asta afirma șeful de acângii Mihalu Olu Ali Bey, un personaj care va juca un rol cheie în următorul deceniu în stabilirea voievozilor la nordul Dunării. Despre acest Mihalu Olu, sau Mihaloglu, citit mai pe românește, v-am povestit aici. Pierzându-i pe craiovești, Mihnea pierdea și legătura cu singurii otomani care îl susțineau, cel puțin militar, în fața concurenților la tron. Regretatul istoric Constantin Rezachevici a demonstrat convingător că baza de putere a lui Mihnea erau moșiile familiei sale din Mănești. Acest detaliu corelat cu prea lungul timp scurs de la moartea lui Vlad Țepeș, care foarte probabil chiar era tată natural, făcea ca gurile rele, și nu numai, să-l asocieze cu tatăl adoptiv, Dracea Armașul din Mănești. Acest boier, care foarte probabil nu era unul dintre cei mai mari ai țării, îl adoptase și crescuse, voi sau nu, după relația premaritală a mamei. Probabil că majoritatea contemporanelor, rupți o întreagă generație de la moartea lui Vlad Țepeș, nu mai vedea nicio legătură
cu fostul voievod. Aceștia îl vedeau doar pe un boier din Mănești care dorește să se impună împotriva unor candidați cu recomandări și legături solide cu dinastia Basarabilor. Calibrul redus al acestor boieri mănești și apetitul lor de ascensiune pe scara puterii și influenței, într-un final, nu au putut decât să deranjeze pe cele mai puternice dinastii boierești, precum cea a craioveștilor. Aceștia, după ce au încercat să-și reinstaleze influența cu ajutorul lui Vlad cel Tânăr, au recurs mai târziu la soluția radicală de a aduce pe tron pe unul dintre ei, anume pe Neagoe Basarab, în 1512, și apoi pe Radu de la Fomați, în anii 1520. Bilanțul nu e deloc favorabil pentru Mihnea. Mai mult decât oricare alt domnitor valah, acesta a trebuit să înfrunte constant și de-a lungul întregii domnii puternicul scepticism al contemporanilor săi față de presupusa sa filiație. Din acest motiv, a recurs la soluția extremă de a utiliza o pecete mică care probabil era făcătoria sa proprie, inspirată sau nu de amprente sigilare pe documente originare pe care le-a avut, ori pe care le-a văzut, ori le avea în moștenirea sa de familie. Până la urmă, stilul comun al peceții lui Mihnea și a fiului său Mircea ridică mari suspiciuni. Poți utiliza formulări și titulaturi din trecut, fiindcă le vezi pe documente vechi, însă stilul este posterior morții lui Vlad Țepeș, căruia ar fi trebuit să-i aparțină această pecete. Pentru hrisoavele solemne, Mihnea a folosit însă, ca oricare alt voievod valah, pecetea cea mare inscripționată cu numele său, dar și cu filiația, pe care pretindea că o are. Sigilele lui Mihnea au fost principala soluție de a răspândi zgomotos argumentul său legitimator. Uitați cine sunt! Sunt voievod legitim, fiindcă sunt fiul bătrânului Vlad voievod. Eu unul nu sunt fiul niciunui voievod, însă vă mulțumesc cu modestie pentru fidelitate și vă transmit asemenea măriei sale Vlad și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!